sosirea unui tren în gară. Lumière. Sfârșitul veacului trecut. Istoria cinematografului începe nu întâmplător cu prezentarea unui tren, într-o vreme când Europa era deja străbătută de o rețea de căi ferate. Aceasta este, deci, prima imagine cinematografică despre tren. Dar primul tren și prima cale ferată apăruse la începutul veacului trecut. Racheta lui Stephenson străbătea cu 27 de km pe oră distanța Liverpool-Manchester în 1830. În minele noastre de la Brad, vagonetul pe șine apăruse încă din secolul XVI. Principatele române dispuneau la începutul veacului trecut de o rețea de drumuri poștale, realizând transporturi greoaie și obositoare pe distanțe mari. Imperiile austro-ungar și otoman construiseră pe pământul românesc primele căi ferate încă din 1854 pentru exploatarea cărbunelui în Banat și din 1860 pentru acces la Marea Neagră în Dobrogea. Alexandru Ioan Cuza, primul domnitor al Principatelor Române Unite, aprobă proiectul de concesionare a liniei București-Giurgiu, linie realizată de-abia în timpul domniei Principelui Carol I. La 31 octombrie 1869 se inaugurează această fică a Dunării, linia de 67 de km de la București-Filaret la Giurgiu. În aceeași perioadă se deschide în Moldova liniile Suceava-Roman, Pașcani-Iași și Verești-Botoșani, iar în Ardeal liniile Oradea-Cluj și în Banat Timișoara-Arad. Concesionarea liniilor feroviare unor firme constructoare străine, cu toate neajunsurile datorate rapacității acestora, a permis realizarea principalelor noastre magistrale și trecerea la construcții proprii cu specialiști români. Până în 1880, rețeaua de cale ferată crește simțitor, ce-i drept însă la prețuri excesiv de mari. Răscumpărarea de către stat a tuturor căilor ferate concesionate, unificarea lor sub simbolul CFR, pune în mâini românești principala rețea de comunicații a țării. Începe timpul exploatării intense a resurselor economice naționale, lemnul, cărbunele, în scopul satisfacerii și nevoilor căii ferate române. Se impulsionează industria siderurgică, se înființează și se dezvoltă ateliere de întreținere și reparații pentru locomotive și vagoane. Prima lege de organizare a CFR-ului, cu un puternic caracter autonom, permite unor talentați ingineri ca Mihail Romnicianu, Elie Radu, Angel Salinin și personalului tehnic pe care îl conduceau să-și valorifice capacitatea creatoare. Disciplina, punctualitatea, competența și dăruirea devin însușiri specifice ceferistului. Calea ferată de încredere și speranță. Ingineri constructori renumiți, fondatori ai societății politehnice și profesori ai Școlii Naționale de Poduri și Șosele, instruiesc și formează noul corp tehnic român care se impune prin lucrări de mare anvergură. Exemplul edificator îl constituie podurile dunărene la timpul lor în 1895, cea mai mare lucrare de gen în Europa și a treia în lume. La construcția lor, cât și a altor poduri metalice, au contribuit fabrici constructoare de tabliere metalice renumite în Europa. Pe podurile dunărene, Orient Expressul, regea trenurilor, trecea spre Constanța, permițând legătura Occident-Orient, Paris-Constantinopol, într-un timp superior celor realizate pe alte trasee. Primul război mondial amenință ființa națională a României. Calea ferată, a doua armată a țării, asigură traficul vital pentru susținerea frontului. Înălțată de ceferiști, crucea de pe Caraiman este închinată eroilor căzuți la datorie.
Parte din patrimoniul istoriei naționale, Muzeul Căilor Ferate ilustrează momente ale creșterii tehnice industriale de profil. În perioada interbelică, fabrici și uzine românești din Reșița și București realizează, după licențe străine, locomotive cu aburi pentru trenuri de marfă și călători. Specialiștii români perfecționează materialul rulant motor și remorcat cu invenții la sistemele de ardere și alimentare. Constructorii uzinelor Malaxa sunt preocupați și de confortul deosebit al călătorilor. Tracțiunea a fost adaptată la condițiile specifice reliefului țării, exemple fiind locomotivele cu cremaliere sau cele de cale îngustă. 3800 de locomotive cu aburi și automotoare, peste 4400 vagoane de călători și mai mult de 6400 vagoane de marfă constituiau parcul de material rulant al CFR-ului înainte de al doilea război mondial. Micuțele locomotive cu aburi de cale îngustă și-au luat deja locul în muzeele feroviare, dar în unele zone pitorești, mocănițele încă mai pufăie, de data aceasta cu turiști și nostalgici ai aburului. Timpul trece, trenul merge, zi și noapte, iarnă și vară, pe ger, pe ploaie, pe furtună, în ateliere sau în gări, pe cale. Ceas de ceas, secundă de secundă, calea ferată își îndeplinește conștiinciosul rostului. Construcția de locomotive cunoaște realizări remarcante la uzinele Reșița și Malaxa. Se dezvoltă și se modernizează atelierele de reparat material rulant. La trecerea spre est, CFR-ul asigură adaptarea ecartamentului normal european la cel al vecinilor. Trenurile internaționale străbat țara deservind trasee de mărfuri și călători. Se realizează legături feroviare între vest și est, nord și sud, accesul european la Dunăre și Marea Neagră. O inițiativă românească a dus la crearea Uniunii Internaționale a Căilor Ferate, din care fac parte azi 89 de țări. Gara de Nord, construită din 1872 cu denumirea de Gara Târgoviștei, oferă în perioada interbelică imaginea bunăstării și nonșalanței specific bucureșteni. Institutul Tehnologic, înființat în aceeași epocă, avea menirea de a controla calitatea tehnică a materialului rulant și a celorlalte instalații pentru garantarea siguranței în circulația feroviară. Al doilea război mondial a produs distrugeri imense liniilor, instalațiilor, podurilor, viaductelor, tunelelor, vagoanelor, locomotivelor, depourilor și gărilor. Dar și acum calea ferată română avea să rănească precum pasărea Phoenix, asigurând refacerea și restabilirea circulației în 1225 de zile. S-au refăcut și completat podurile și viaductele ce trebuiau să lege Ardealul, Banatul, Maramureșul, Oltenia, Bucovina și Moldova de centrul țării. Lucrări ample aveau să consolideze rețeaua feroviară, cu dublări de linii, deschidere de căi noi, sporirea capacității de transport și modernizarea instalațiilor. Numeroase și remarcabile lucrări de artă se realizează pe liniile Bumbești-Livezeni, Salva-Vișeu, Adjut-Ciceu. Tunele și viaducte, cum sunt cele de la Caracău și Teliu, iar mai târziu lucrări complexe ca porțile de fier, dovedesc talentul, ingeniozitatea și dăruirea constructorilor feroviari români.
Ultima locomotivă cu abur se retrăgea în deceniul 7, când se impune tracțiunea diesel electrică. Aceste locomotive, construite la Electroputere Craiova, atingeau viteze de 100 și 120 de km pe oră, putând să parcurgă 500 de km zilnic cu o putere de tracțiune cât 2,5 locomotive cu aburi. Înzestrarea parcului rulant cu tracțiune modernă impune specializarea personalului de locomotivă, diversificarea meseriilor pentru exploatarea și asigurarea unei întrețineri la parametrii exigențelor sporite, cu aparatură elevată și cadre de înaltă calificare. Crește, deci, nivelul profesional al lucrătorilor. Este necesară înzestrarea cu tehnologii și mijloace de lucru moderne. Electrificarea magistralei de cale ferată București-Brașov începe în 1965 și se încheie în februarie 1969. Locomotivele electrice cu mare putere de tracțiune asigură viteze de circulație ce pot atinge 200 de km pe oră, oferind condiții moderne de lucru în exploatare. Având tradiție în repararea locomotivelor cu aburi, întreprinderea craioveană, devenită din 1967 Uzina Electroputere, fabrică locomotivele electrice românești. Aici au fost introduse pe locomotivele diesel electrice și electrice dispozitivele de siguranță și de vigilență care verifică și concură la menținerea stării de capacitate pentru conducere a personalului de la pupitru. Electrificarea principalelor magistrale de cale ferată, în proporție de peste 30%, complexitatea instalațiilor fixe de tracțiune amplasate de-a lungul liniilor, au determinat pregătirea și specializarea unor categorii noi de personal. Procesul tehnologic de întreținere a liniei a fost îmbunătățit prin dotarea trenurilor de lucru cu mașini de mare productivitate. Introducerea liniei de tip greu și a traverselor de beton armat a permis mecanizarea maximă a lucrărilor. Modernizarea căii a determinat sporirea vitezei de circulație a trenurilor de marfă și călători și creșterea capacității de transport pe cei peste 11.360 de km de cale ferată. Se are în vedere introducerea tracțiunii de mare viteză, fără a se neglija tracțiunea necesară operațiunilor curente. Instalațiile de centralizare pentru acționarea macazurilor și semnalelor au fost introduse de la începuturile căii ferate. Instalațiile de centralizare electrodinamică a macazurilor, introduse în 1932, mai funcționează și în prezent. Instalațiile de automatizare a comenzilor, prima din 1938 cu alimentare proprie, au fost extinse în 1960, realizându-se primul astfel de bloc la uzinele Electromagnetica.
presărate de-a lungul principalelor magistrale, stațiile de rele, exigent întreținute, asigură sporirea capacității de exploatare și reducerea timpului de parcurs, îmbunătățind gradul de siguranță a circulației. Telegrafe Morse, Siemens, telefoane. Sistemul de telecomunicații la calea ferată a oferit dintotdeauna un spor în siguranța circulației trenurilor. Centrale telefonice automate de mare capacitate. Echipamentele lor asigură legături telefonice la mare distanță. S-au introdus încă din 1962 și instalații de telefonie și telegrafie multiple. Așa arătau primele vagoane de călători, astăzi adevărate jucării pentru nostalgicii căilor ferate. Fabrica de mașini și vagoane din Arad livra CFR-ului locomotive până în 1902, când realizează vagoane automotoare, devenind apoi principala fabrică constructoare de vagoane din România. Parcul de vagoane pentru călători a atins în zilele noastre cifra de peste 6.000. Diversificarea și modernizarea vagoanelor de călători au asigurat un confort crescând. În prezent, sunt în circulație și vagoane moderne cu confort sporit, încălzite cu aer modulat, apte să circule cu viteze de 160 de km pe oră, conform normelor Uniunii Internaționale a Căilor Ferate. Vagoanele se diversifică după cerințele călătoriei. Societatea Națională a Căilor Ferate Române, în pas cu reforma întregii economii, acționează pentru reorganizarea și restructurarea activității pe principii de eficiență, urmărind continua îmbunătățire și modernizarea transportului de mărfuri și călători. Capacitatea românească de construcție a unor vagoane cu condiții speciale de confort și funcționalitate este dovedită de realizarea acestor exemplare cu destinație guvernamentală sau prezidențială. Dormitoarele, sufrageriile și saloanele de protocol impresionează prin eleganță și sobrietate. Actuala uzină de vagoane din Arad produce vagoane de călători la nivelul cerințelor unei exploatări moderne. Parc de peste 140.000 de vagoane deservește azi transportul de mărfuri pe calea ferată. În perioada interbelică, începea modernizarea vagoanelor de marfă, dându-se în exploatare primele vagoane de 60 de tone cu boghiuri. Parcul de vagoane se diversifică după natura transporturilor, folosindu-se o gamă variată, acoperite sau descoperite, autodescărcătoare, dozatoare, pentru mărfuri speciale, pe 10 și 20 de osii, pentru cereale, etc., etc. Inițial denumită Fiica Mării, calea ferată pentru Constanța a devenit magistrala ce asigură o mare parte a transporturilor feroviare spre mare. Se pune în prezent un mare accent pe introducerea transportului intermodal, deci în combinație cel de pe calea ferată cu cel auto sau fluvial sau maritim. Societatea Națională a Căilor Ferate Române exploatează linia de feribot între porturile Constanța și Samsun din Turcia, asigurând scurtarea transportului feroviar între Europa și Asia. România, prin căile sale ferate, este o placă turnantă a Europei pentru Orientul apropiat și mijlociu.
Legarea Dobrogei de țară și a Mării Negre de Europa, realizată acum 100 de ani și pe cale de fier, este reînnoită prin recentele lucrări de artă proiectate și executate de specialiști români. Peste Dunăre, între Giurgiu și Ruse, s-a inaugurat în 1954 podul de cale dublă cu partea centrală mobilă. Eficiența traficului feroviar de mărfuri este sporită de funcționarea unor triaje de mare capacitate, semi-automatizate și mecanizate, care asigură trierea neîntreruptă zi și noapte a vagoanelor de marfă de toate tipurile. Imediat după crearea administrației de stat a căilor ferate, se înființează primele școli pentru pregătirea personalului necesar exploatării. Astăzi, școlirea este cu atât mai necesară cu cât tehnica avansată a pătruns în toate domeniile de lucru ale căii ferate. Perfecționarea cadrelor se face cu mijloace moderne de instruire. Se urmărește stăpânirea tehnicii de calcul pentru folosirea sistemului informațional al gestiunii și prelucrarea automată a datelor, precum și introducerea microcalculatoarelor de proces în exploatare. Din 1993, o parte din Institutul de Cercetări și Proiectări Tehnologice în Transporturi București a devenit Registrul Feroviar Român, care execută controlul produselor și serviciilor oferite de toți furnizorii interni și externi. În secțiile specializate se desfășoară un amplu program de încercări și testări pentru materialul motor și remorcat, ale subansamblelor și echipamentelor acestora, ale materialelor pentru exploatarea feroviară și ale lucrărilor de infrastructură și de artă. În baza unei exigențe reciproce se realizează colaborarea armonizată cu prestigioase unități industriale și de construcții. Institutul de Proiectări Căi Ferate, prima unitate de proiectare înființată după război, a proiectat baza materială a CFR-ului, elaborând documentația tehnică pentru noile tipuri de vagoane necesare și pentru toate genurile de construcții și instalații feroviare. Centrul de calcul electronic oferă căi ferate servicii în domeniul informaticii, privind sistemul de calcul pentru stocarea datelor și sistemele de lucru în timp real. Îmbunătățirea de servirii populației cu bilete de călătorie a determinat studierea modului de înlocuire a vechilor procedee. O realizare recentă a centrului de calcul este tocmai introducerea sistemului de eliberare a biletului de călătorie prin folosirea calculatorului. În continuă evoluție, Gara de Nord a Bucureștilor asigură în acest an aniversar un trafic de aproape 600.000 de călători expediați lunar. În 24 de ore sunt expediate și primite 190 de trenuri. Modernizarea Gării de Nord preocupă astăzi conducerea Societății Naționale a Căilor Ferate Române, fiind analizate proiecte dintre cele mai fezabile. Început în 1935 și terminat după al doilea război mondial, Palatul Administrativ CFR era pe atunci cea mai mare clădire de acest gen din sud-estul Europei. El adăpostește Administrația Societății Naționale a Căilor Ferate Române, Ministerul Transporturilor și alte instituții, între care Credit Bank, partener al Căii Ferate. Hotelul Astoria din București. Casa Culturală Giulești. Spitalul CFR. Stadionul Giulești.
sunt unități ale patrimoniului auxiliar al CFR-ului, construite înainte de al doilea război mondial. Din acest patrimoniu mai face parte și baza de agrement Znagov-Sad, pentru care s-a redeschis și o linie de cale ferată turistică. În țară se mai află diverse hoteluri și restaurante ale aceluiași patrimoniu. Cale lungă, drum de fier. De la mare la munte, pe tot întinsul țării, în zgomot sacadat și uniform, călătorim în siguranță și confort pe calea ferată. Puțin dintre noi știu că CFR-ul este fratele matur căruia metroul bucureștean îi datorează o parte din sorții zbânzii sale pentru sprijin direct. Zi și noapte, mii și mii de lucrători, pe tren, în stații, la pupitrele de comandă, în depouri și revizii, toate meseriile în interdependență și unitate de acțiune asigură funcționarea organismului viu de comunicații, a doua armată a țării, căile ferate române. Trecut, prezent și viitor, destin din marele destin al țării.